Ok, deci salutare toate, sunt Darius, iar acesta este un video informativ pe acest canal, ca să știți de acum, până acum avem doar doi oameni care o să posteze, adică eu și Edi. O să postăm GTA San Andreas, Minecraft și Counter-Strike, CSGO sau Block and Load, nu știu, o să vedem. Dar eu doar atât am vrut să vă spun până acum. Da. Canalul ăsta cred că o să aibă mai multe jocuri, mai mulți oameni care o să filmeze pe el, dar doar atât am vrut să zic pe moment. Eu s-ar putea să vin cu un clip vineri sau sâmbătă, dar noi ne vedem cu siguranță data viitoare. Bye bye! Bă, nu e niciun bye-bye, că eu trebuia de fapt să vă arăt pozele astea, adică ce o să filmăm noi de-a lungul timpului. Deci, acum s-ar putea să vină un bye-bye, astea sunt jocuri care să filmăm, deci noi ne vedem cu siguranță data viitoare.